La rondi, la rondi, la rondi, la rondi, la rondi, la rondi. Bună ziua tuturor, respect la toți oamenii, sau mai bine vă salut, altfel vă zic la rondi. Vreau să zic pe scurt și sperăm că toată lumea poate să înțeleagă că mai sunt și alții ce fac calitate mobilă top de export, care e cerută peste tot. Faza e că nu toți facem gălăgie pe TikTok, pentru că în viața asta trebuie să înțelegi mesajul. Nu poți să fii cel mai bun, orice naș și are nașul. La rondi mai nou a început să devină salut. Oriunde se duc băieții care mobilă produc, nu mai spun bună ziua, salut prive, trebuie să știi. Salutul internațional acum e la rondi. Nu o spunem cu răutate, nu ar ajuta prea mult, doar atragem atenția puțin să punem la punct pe cei care cred că-s cei mai buni, doar că în realitate sunt o grămadă de oameni care fac calitate. Vreau să facem un anunț, doar așa să-ți amintim, la rondi mai nou se pare că a devenit un mim. Tu ai tot respectul nostru că lucrezi calitativ, dar la vorbă te rugăm să nu mai fii agresiv. E păcat deoarece execuți mobila frumos, dar fiind arogant nu te iau oamenii în serios. Am o provocare pentru tine, auzi la rondi? O să-ți dau pe mână scule de muncă de 30.000, iar pațanul doar cu toporișca și cu fieră străul. Să vedem până la urmă cine este campionul. Pentru cel care câștigă o să fie și premii, tot respectul nostru plus o maică cu la rondi. Să vedem atunci cine o să fie câștigător, pațanul sau la rondi, tata șantierelor. Pe urmă se înțelege că în lumea asta mare sunt o grămadă de oameni care fac câte o lucrare de nu-ți vine să crezi cum și de unde a apărut, pentru că nu toți urlă pe TikTok, unii stau pe mut. Vă dorim o zi frumoasă la toți prietenii, la toți cei de pe TikTok, numai bine la rondi. Sper că nu am deranjat cu melodia pe nimeni. La rondi, jocul mic și numai bine.